Bună ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Întâlnire între consilierii locali și reprezentanții Raja. Secret Santa la tinerii de la Ator. Spectacol Artway în ajun de Crăciun. Luni 19 decembrie, la solicitarea consilierului liberal Ciprian Zarzu, primarul Oneștiului Victor Laurențiu Neghină a mediat o întâlnire între reprezentanții Raja, constructorii care montează sistemul de alimentare cu apă și realizează stația de epurare din cadrul proiectului pe fonduri europene al Raja. În cadrul întâlnirii s-au adresat întrebări punctuale despre proiect, dar și despre anumite nereguli semnalate de către cetățeni. Deci dumneavoastră vă asumați și pentru cei care prestează servicii în numele dumneavoastră. O să am mai multe întrebări. În primul rând, aș vrea să ne faceți o poveste legată de ceea ce se întâmplă în TCR. Pentru că eu m-am uitat pe caietul de sarcini. Și nimic din ceea ce ai trecut în caietul de sarcini nu e respectat de către Raja. Nu de către Raja, de către Laurențiu H. Stați un piculeț, că dumneavoastră... Nu că ați remarcat, să zic, nu am spus nimic de când a început domnul antreprenor, dar să spuneți că nu se respectă caietul de sarcini. Deci eu l-am luat și l-am citit, vă spun punctual, și mi-am pus semne și semne și semne. Adică sunt multe lucruri pe care eu nu le-am văzut regăsite în aplicarea, în lucrările pe care le face Laurențiu H. Pentru că, în fine, aici este raporturile dintre dumneavoastră, dar noi suntem beneficiarii finale acestei lucrări. Iar cei care ar trebui la acest moment să nu se bucure de un disconfort, între ghilimele bucure, că ați înțeles treaba asta, de un disconfort atât de mare, sunt cetățenii acestui oraș și trebuie să urmărim acest lucru. Bun, ce disconfort este, îmi cer scuze, vă întrerup. Vă ascult punctual. Raja sau Laurențiu H? Păi Laurențiu H este executantul. Ați spus că nu se respectă. Nu. Este executantul Laurențiu H. Vă place cum arată TCR-ul? Da, este o lucrare în desfășurare, este o lucrare de canalizare care încercăm să creăm cât mai puțin disconfort. Lucrăm și pe ploaie, lucrăm și pe ninsoare, lucrăm și pe frig, facem tot posibilul și duminica. Și în orice zile este nevoie, suntem solicitați de către primărie, de către beneficiari, de oricine, de locatari acestui oraș, noi am încercat să facem tot posibilul să fim prezenți și să eliminăm disconforturile. Dacă dumneavoastră nu spargeți un ou, faceți omletă? Vă întreb și eu ca idee. Am ușul pe jos. Deci eu vă spun ce s-a întâmplat. Eu cred că n-am spus deci, în TCR. Deci facem tot ce putem. Dar haideți să vă spun în cartier, că mi se pare că o luați așa cu un ton care e destul de agresiv în condițiile în care în orașul ăsta. Dumneavoastră mi-a spus o întrebare în forță. Vă răspund și eu la fel. Dar ce nu s-a respectat din caietul de sarcini? Ați acuzat că nu se respectă caietul de sarcini? Luați o punctual. Păi ce vreți să vă citesc tot caietul de sarcini? Nu, ați spus că am mișcat. Dați exemple de 3 puncte care nu s-au respectat din caietul de sarcini. Repet, nu primăria verifică stadiul lucrărilor. Dar eu n-am nicio treabă cu primăria. Știm, domnul primar, am discutat treaba asta. Să putem un dialog, deci să noi plecăm de la un punct comun. Interesul nostru dar comun. Dar este foarte important. Odată ce ați spus că nu se respectă caietul de sarcini, haideți să o luăm punctual. 1, 2, 3 puncte care nu s-au respectat din caietul de sarcini. Eu chiar cum am deschis pe unde am notat. Fără probleme. Pe toată perioada de realizare. În sensul ăsta, Raja are un contract încheiat cu un supervisor. Chiar l-am adus și pe dânsul la masă aici ca să nu fie o problemă de comunicare. Vă ascultăm, vreau. Deci, pe toată perioada de realizare a lucrărilor, trebuie menținut accesul riveranilor pe proprietățile private. Accesul pe proprietățile private cu mașinile particulare trebuie asigurat în permanență pe toată perioada execuției lucrărilor. Stați un piculeț. Antreprenorul se va asigura că nu există depuneri de pământ și balast pietriș pe drumurile publice sau private ca rezultat al lucrărilor. De acord. De acord? Haideți. Da. Balastul și pietrișul care l-ați văzut depozitat acolo este pentru a reface a 4-a, 5-a oară. De câte ori n-a fost ok, am intervenit. Am făcut un depozit acolo pentru a fi mai neușor să-l împrăștiem. Peste porțiunea unde s-au făcut săpăturile. Auziți, haideți să vă întreb niște lucruri pe care eu nu le cunosc atunci, ca să fie treaba cât se poate de logică.
dați-mi și mie niște un grafic al execuției lucrărilor. Să știm cum se execută lucrările, termenele pe care le aveți de dus la îndeplinire și bănuiesc că e totul trebuia făcut pe zone sau ați început haotic în tot orașul. Vreți să vă spunem ceva apropo de haotic? Știți de ce n-am terminat TCR-ul? Pentru că am dat de construcții ilegale și n-am putut face racordurile care sunt de făcut acolo, nu am putut să le facem. Pentru că sunt construcții ilegale acolo. Unde sunt construcții? În TCR. Stați un piculeț. Păi nu, că ați spus mai înainte. Unde sunt construcțiile ilegale? Unde sunt? Traseul proiectului. Pe traseul proiectului sunt proprietăți. Deci traseul proiectului nu este doar pe drum? Pentru că am văzut că ați săpat doar pe drum. Nu, pe aia este conducta principală. După așa. Care vin racorduri la... La case. Voi dați-mi voie să completez, pentru că știu situația clară și... Foarte important să am ținut legătura și știm unde ne-a blocat. Unde s-au blocat constructorii, pentru că, eu vă spun, am spus-o și în ședința de Consiliu, cel puțin o dată pe săptămână am discuții tet-a-tet cu, atât cu reprezentanții orașului, cât și cu constructorii, cu fiecare în parte, adică și cu asociații. S-a făcut acel proiect la momentul în care s-a făcut din... Nu zis din birou. S-au luat documentele reale de la cartea funciară, au făcut proiectarea, constructorul s-a apucat de treabă, a tras conducta principală și când a venit momentul să facă branșamentele, racordurile la case, s-au trezit cu cel puțin jumătate din situații cu construcții, știe toată lumea cum e TCR-ul, adică nu e o necunoscută pentru nimeni. Doar proiectantul n-a știut când a făcut proiectarea, a luat de bune evidențele de la cartea funciară. Când se facă branșamentele, jumătate din ele trec pe sub, nu construcție legală, acum nu înțelegeți, construcții legale e un coteț. Și-au dublat casa. Da, știu că construcții care, construcții care vorbeați mai devreme de accesul pe proprietăți. Accesul de proprietăți cu mașina trebuie să aibă proprietate, cei din TCR ca să aibă acces cu... Nu există nicio proprietate pe terenuri în TCR, deci asta cu accesul pe proprietăți e o poveste. Nu, cred că acum e tot vina primăriei, dacă ar fi să luăm așa. Bun, e vina primăriei, o vină care perpetuează de 30 de ani sau de 50 de ani. Nu a venit complicat să o aducem la normal, doar că au fost obligați să oprească lucrările și să schimbi soluțiile. Din cauza asta s-au blocat. Probabil, la momentul ăsta erau terminate lucrările dacă nu se blocau din cauza situațiilor care le-au descoperit. Adică sunt atât de multe situații. Doamne, știți că oamenii mei au fost fugăriți cu bâte, cu topoare, când am vrut să le facem racord în curte? Nu știu unde exact, sunt nume. Eu n-aș da? Vrea să fiu... Pentru că spus, nu intrați pe proprietatea mea. Am garaj, am bece, am vie. Omul a schimbat proprietatea lui. Mie, în plan și în... Toată documentația am dat că este domeniul public. De acolo îmi dă acordul. Știți cu ce probleme ne confruntăm? Facem tot posibilul să terminăm lucrarea asta. Știu că dumneavoastră trebuie să dați bine pe sticlă pentru societatea care are acest contract. Cine să dea bine pe sticlă? Dumneavoastră, pentru că așa vă văd. Lumea este nemulțumită în oraș de modul în care se execută lucrările. Noi am venit să facem... Ascultați-mă un pic, nu mă întrerupeți. Că aici lucrăm cu toți în beneficiul oneștenilor. Da? Eu vă dau exemplu cartierului în care eu locuiesc, 6 martie. Ați început lucrările în luna septembrie. 3 săptămâni ați lucrat acolo sau o lună de zile, după care nici la acest moment nu ați finalizat și nu ați adus terenul la situația anterioară. Am discutat cu domnul viceprimar, pe care l-am văzut în fiecare dimineață, o săptămână, în fiecare dimineață săracul acolo, să vadă dacă a venit cineva să repare și să aducă terenul la situația anterioară. Nu eu. Locatarea acestui cartier și-au tăiat cauciucurile în tăietura pe care a fost făcută în carosabil. Adică sunt lucruri, nici la acest moment a venit cineva acum și a pus pământ pe marginea carosabilului, tot ca urmare a intervențiilor pe care le-am avut eu în ședință de Consiliu. Nu am terminat un pic. Nu a fost pământ. Am făcut o curățenie. Așa. După ce a plouat și s-a întins noroiul pe acolo, l-am dat din stradă. Acum, cu ocazia asta, când s-a ieșit soarele să zbazmânta, vom interveni cu piatră, cu sort acolo. Vom face... Da, soare de multă vreme, deci de două luni de zile, lucrurile stau așa. Noi. O lucrare trebuie să ajungă la o maturitate. Nu. N-ați terminat, totuși, că vă solicitasem la început, un grafic de execuție a lucrărilor pe care eu nu l-am văzut și pe care mi l-aș fi dorit foarte tare. Niște termene de finalizare și... O singură întrebare la care aș mai vrea să-mi răspundeți acum și după aia aș vrea să-mi, totuși să-mi puneți la dispoziție un grafic de execuție a lucrărilor.
Nu era normal, oare, nu știu cum aveați prin contract, să începeți lucrările într-o anumită zonă a orașului, să terminați și apoi să începeți în alte zone ca să nu avem tot orașul într-o stare de disconfort? Secrețeanta, o acțiune care s-a bucurat de o mare popularitate printre tinerii de la ATOR. Numai puțin de 42 de copii și adolescenți s-au înscris să participe la aceasta. Practic, acțiunea constă în a face un cadou surpriză unuia dintre colegi, dar fără a-i spune ce, iar el însuși, la rândul lui, nu știe ce cadou va primi. Genul acesta de acțiuni sunt extrem de populare printre tineri. Ce acțiune organizați astăzi aici? Pentru că vă văd așa îmbrăcați festiv. Păi da, astăzi am avut în plan să organizăm Secret Santa-ul, care se organizează an de an. Îți place genul acesta de acțiune, Secret Santa? Da, îmi place foarte mult. Bine, în teorie ar trebui să fie totul secret, dar nimeni nu are răbdare. Ah, am înțeles. Și ai mai participat la genul ăsta de acțiuni? Da, am mai participat. Tu cui faci cadou? Bine, nu spunem numere, spunem doar dacă e băiat sau fată. E fată și este o fată pe care o cunosc, chiar din liceu de la mine. Am înțeles. Și ce ai pregătit? Chiar dacă este, nu știm identitatea sau nu declinăm identitatea, dar ce îi vei face cadou ne pot spune? La ce te-ai gândit? Păi am ales, dacă tot e Secret Santa, tema Crăciunului și am ales să iau un îngeraj drăguț din porțelan cu sclipici și un felinar drăguț cu o lumânare interior care poți să-l aprinzi și chiar ca o lumânare adevărată pâlpâie și am foarte înțeles. Drăguț. E cu tematică, cu simbolistică cadou ales de tine. Da, e o persoană dragă mie și o apreciez. Am înțeles. E de cât timp vii la ator întâi? Că la protopopiat probabil vii de mai de mult. Din septembrie m-a adus colega mea de clasă și mă bucur foarte mult că m-a adus aici pentru că am cunoscut foarte mulți oameni care mi-au ajuns la suflet și îi apreciez pe toți și iubesc, sunt a doua mea familie. Este prima dată când particip la acest gen de acțiune, Secret Santa? Aici, în asociație, da. Dar am mai participat și în alte... La școală, probabil, da. Îți place? Foarte mult. Ce îți place? Că e surpriză? Că nu știi ce vei primi cadou? Sau faptul că pregătești un cadou pentru cineva drag, cineva apropiat sau cineva pe care îl respecti? Și faptul că pregătim cadouri, dar și surpriza, sentimentul de surpriză. La o fată dai cadou tu sau la un băiat? La o fată. Ok, și la ce te-ai gândit? Ce surpriză ai pregătit? Nu-ți zicem identitatea, dar declinăm cadou, îl facem public, așa. Eu am luat un parfum și niște lumânări parfumate. Am pregătit un cadou foarte frumos. Ți-a luat mult timp să-l găsești, așa, să-l nimerești pe gustul sau pe sufletul persoanei pentru care ai de pregătit? Da, mi-a luat destul de mult timp, deoarece mi-a picat un băiat pe care nu-l cunosc și sper să-l cunosc și să fie un băiat foarte de treabă. Mi-a luat destul de mult, a vrut să fiu creativă și asta face parte din mine, deci a fost destul de ușor să fac. L-ai făcut cu toată dragostea. Ne pot spune, nu spunem cine este, că rămâne surpriza, dar ce i-a ales cadou? I-am luat o căciuliță, tot așa, pe tematică de Crăciun, tot așa, un parfum și câteva dulciuri și fructe, pentru că fructele sunt foarte bune, au vitamine și... Foarte frumos ai gândit. De cât timp vii la ator? Sunt doar de 2 luni, sunt aici la început, sunt începătoare. Sunt băbacă, da. Și cum ți se pare? Mi se pare foarte frumos, am cunoscut foarte multă lume, persoane care mi-au intrat și mie la suflet și... Mă simt foarte bine, sunt băgată în colectiv și mă înțeleg foarte bine cu toți și mă bucur. Am auzit despre voi lucruri minunate și am înțeles că sunt foarte mulți colegi care chiar fac naveta de la distanțe apreciabile, dar numai de dragul de a fi în această asociație ator. Da, sunt foarte mulți navetiști și foarte mulți vin aici ca să învețe lucruri noi sau să învețe pe alții ce știu ei și mi se pare un lucru extraordinar pentru că fac acest sacrificiu. Câți tineri atorenți s-au înscris la această acțiune? În jur de vreo 42. Cam mulțișor? Destul, dar ne bucurăm că sunt mulți. Ce înseamnă Secret Santa pentru voi și de unde v-a venit ideea? Nu a fost o idee originală, se practică prin mai multe locuri, dar ne bucurăm să ne facem simțită prezența printre voluntari, pentru că, cum se spune că este exact denumirea de Secret Santa, dar ne face o bucurie unui altuia fără să știm
cine ne oferă sau cui dăruim. Tu pentru cine ai pregătit? Pentru o fată sau pentru un băiat? Pentru o fată. Cum a fost? Cam câți tineri atorenți s-au înscris la această acțiune? Destul de mulți, spre surprinderea noastră, s-au înscris foarte mulți. De ce credeți că nu vor accesa sau nu vor achesa această idee, la acest proiect? Sau? Avem foarte mulți voluntari noi care nu credeam că o să se înscrie, dar spre surprinderea noastră s-au înscris. Spectacol de eleganță, ritm și prestanță al elevilor școlii de dans contemporan Artway. Ca într-un regal al dansului, elevii au vrut să demonstreze tot ce au învățat într-un an calendaristic, dar și cât de mult au progresat. Despre cum a fost anul competițional 2022 aflăm în minutele următoare de la Simona Maria, profesor îndrumător. Bineînțeles că nu puteam să lăsăm anul 2022 să nu se încheie cu astfel de spectacol, deoarece a fost un an extrem de fabulos pentru noi, cu numeroase premii naționale și sperăm să ajungem și cu un premiu de la Balcaniada din Austria. Acum înțeleg, e un soi de bilanță, așa, o retrospectivă a anului 2022. Am ieșit din pandemie și poate am ieșit mai plinuți, mai rigizi, de ce nu? Cum a ieșit trupele de dans contemporan? Din fericire, trupele de dans contemporan nu se opresc în niciun fel. Nu pot fi oprite. Ele merg și în pauze la școală, merg și acasă, merg și înainte de culcare. Deci pentru ele nu există pauză. De aceea am ajuns la astfel de rezultate și sunt foarte mândră de ele și bucuroasă în același timp să le am. Atât de ambițioase. Ca să zicem, din punctul de vedere al premiilor, cum a fost 2022? 2022 a reprezentat pentru Artway cel mai valoros an de până acum. Într-adevăr, deci pandemia nu a afectat? Nu ne-a afectat deloc. Din contra, a fost un an fructuos prin care am reușit să învățăm lucruri noi și de ce să nu zic sincer, au reușit o parte dintre ele să mă împingă mie barierele de antrenor. Cerințele lor sunt din ce în ce mai mari și entuziasmul de a face este atât de mare încât nu pot să le las. Dacă ar fi să trecem repede în revistă localitățile și competițiile la care Artway a fost anul acesta, Dacă stau să mă gândesc așa, am fost în foarte multe orașe, București, Brașov, Bușteni, Buzău, am avut și loc o mențiune, dacă nu mă înșel, mai multe premii, două premii 3, câteva locuri 2 și majoritatea de locuri 1 și chiar cupe speciale. Deci, cu alte cuvinte, a fost 2022 extrem de generos. Da, mulțumim lui Dumnezeu, deci chiar ne-a ajutat foarte mult și sperăm mai departe să ajungem și mai departe de atât. Care sunt proiecțiile pentru 2023? Pentru că știu că nu vă opriți aici, se anunță deja câteva competiții extraordinare și am văzut aici prezentarea în sală a unui moment cu totul și cu totul special, de o înaltă ținută, rar mi-a fost dat să văd așa ceva. Mulțumesc pentru apreciere. În primul rând, cele pe care le-ați văzut și presupun că este vorba de Survivor. Sunt reprezentantele noastre la Balcaniada de la Viena din martie 2023, unde sperăm să luăm un premiu, măcar o mențiune ceva, având în vedere că vin cele mai tari trupe din Europa. Și un mesaj pentru cei care iubesc Artway, care iubesc dansul contemporan și care iubesc mișcarea până la urmă. În primul rând, țin să mulțumesc tuturor copiilor și mulțumesc părinților că mă susțin. Și mi-aș dori foarte mult ca cei care fac asta să facă cu dragoste, pentru că atunci când ești dăruit, iese o treabă extraordinară. Frumoșii copiii Comunei Dofteana au organizat un spectacol cu tradiții și obiceiuri de iarnă în așteptarea lui Moș Crăciun. Copiii s-au pregătit așa cum au știut ei mai bine, au cântat colinde, iar pe scenă au urcat și cete de urși, sperând să-l convingă pe Moș Crăciun să fie darnic. Felicitări copiilor și profesorilor! Felicitări primarului Comunei Dofteana Ioan Bujor, viceprimarului Dana Cămară și Consiliului Local pentru generozitatea lor. La finalul evenimentului, primarul Ioan Bujor a mulțumit copiilor care s-au implicat, dar și tuturor cadrelor didactice și a reamintit celor prezenți traseul cetelor de urși din ultimele zile ale lui 2022, dar și programul pregătit în fața sediului administrației publice locale în ultima zi din an. Pe data de 26 decembrie, o ceată va merge la primăria din Hemeiuș. Pe data de 27, toate cetele vor merge la Consiliul Județean Bacău. Tot pe data de 27, la întoarcere,
vor merge la primăria orașului Moinești, o ceată, pe data de 27, la orele 15, încă o ceată, din câte bine știu, că Iacu se va prezenta la primăria din Sânduleni. Pe data de 30, o ceată, nu, toate cetele vor merge la Comănești, o ceată va merge între timp la Borlești, în județul Neamț, iar pe data de 31 dimineața la ora 9:30, o ceată va merge la comuna Parava din județul Bacău, la primărie au fost invitați. Vedeți dumneavoastră, cu sprijinul unității administrativ-teritoriale care le pune la dispoziție toate mijloacele de transport, toți își scot din lăzile lor și de pe umeraj, inclusiv din șifonere, echipamentul, plănurile de urși și plecăm la drum ca să putem să promovăm datele și obiceiuri. De așa natură, în fiecare an pe data de 31 să fie, nu câți au fost, să fie cât se poate de mulți. Vă doresc multă sănătate și numai căldură în suflet. Aflat la cea de-a 17-a ediție, Festivalul de Colinde Florile de Albe de la Comănești a înregistrat un număr record de participanți. Se pare că anii de pandemie nu i-au făcut pe artiști să fie mai rezervați, ci dimpotrivă dornici să urce pe scenă și să colinde. Da, este un festival tradițional, ediția 17-a și dumneavoastră, organizat de Primăria Orașului Comănești, Consiliul Local Comănești. La acest festival participă elevi din școlile din zonă și din Comănești, Brusturoasa, Palanca și prin acest lucru încercăm să păstrăm tradiția. Elevii, din ceea ce se vede, sunt încântați de participarea la acest festival. Și cred că l-așteaptă și cu multă nerăbdare, pentru că în curând va veni și moșul, am înțeles. Da, mai ales că vine și Moș Crăciun la sfârșitul acestui festival. Cu alte cuvinte, copiii sunt răsplătiți pentru efortul depus și încurajați, de ce nu, să păstreze și să ducă mai departe tradiția de a colinda în ajun de Crăciun. În fond, tradiția, ca și istoria, trebuie cunoscute și duse mai departe. Este un eveniment așteptat, este organizat de Primăria Orașului Comănești. Am înțeles că elevii participă cu anumite colinde, vor duce mai departe tradiția noastră și vor primi și premii, ceea ce este un plus și mulțumim pe această cale organizatorilor. Iată că cei 2 ani de pandemie în care n-am avut voie să ne întâlnim, să organizăm astfel de evenimente, nu ne-au făcut să uităm de rădăcini, de tradiția neamului românesc. Așa este, așa este. Cred că noi trebuie să ducem mai departe toate tradițiile astea, iar pandemia cred că ne-a făcut să fim un pic mai uniți și să vedem că, într-adevăr, este foarte bună socializarea și creștem. Fără cei din jurul nostru nu putem face nimic mai departe. Este prima dată când prezinți Festivalul de Colinde Florile de Albe, ediția 17 anul acesta. Da, este pentru prima dată când prezint festivalul. Ai emoții? Destul de multe, pot să spun, da. Văd că sunt cei 2 ani de pandemie, nu ne-au făcut să uităm de colinde. Tu de la ce vârstă obișnuiai să, sau ai obișnuit să ieși să mergi la colindat? La vecini, la prieteni? De la vârsta de 6 ani, când am început deja să conștientizez ce când și să pot să și rețin, și cu drag mă duceam să colind. Cum reacționează lumea? Mai deschide ușa? Acum mai mergi întâi? Încă mai merg, da. Mai am un frățior mic și le însoțesc și pe el la colind. Lumea este foarte bucuroasă. Din păcate, copiii nu mai merg așa de mult colindul. Iar cei care încă păstrăm tradiția, le aducem multă bucurie în suflet oamenilor pe care îi colindăm. Colindul reprezintă o parte din tradiția neamului românesc și, de altfel, nu, creștinii de 2000 de ani toți vestesc nașterea Mântuitorului. Generația tânără dovedește că va duce tradiția de a merge cu colindul și a merge la colindat mai departe. Da, așa este, cu drag și în suflet vom purta tot rodul acesta al culturii și a tradițiilor noastre creștine. Un mesaj... Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Marți 27 decembrie, cerul va fi în cea mai mare parte senin. Mercurul în termometre urcă până la valori de 10 grade Celsius pe timpul zilei, iar minima pe timpul nopții coboară până la minus 2 grade Celsius. Miercuri 28 decembrie, cerul va fi senin, maxima zilei ajunge până la valori de 5 grade Celsius, iar noaptea, minima, coboară până la minus 2 grade Celsius.
Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kids.